Elena, bună seara! Bună seara! Dragi călători ai timpului și exploratori ai necunoscutului, bine ați venit la o sesiune de investigație unde avem ca instrument hipnoza regresivă. Astăzi vom descoperi împreună careva din tainele uitate și ascunse ale istoriei. Dacă simțiți că energia voastră are nevoie de un reset profund, să știți că vă putem oferi servicii de purificare energetică și ezoterică personalizate atât prin sesiune online, cât și prin fotografie. Astăzi, Elena va intra în starea de hipnoză profundă, fără să cunoască subiectul investigației. Eu voi decide unde mergem, iar ea va descoperi totul în timp real. Așadar, relaxați-vă și pregătiți-vă pentru o călătorie transcendentă. Vă urăm o vizionare captivantă. Elena, număr de la 1 la 3, te conectezi la toată informația legată de societatea românească și sufletul românesc. 1, 2, 3. E o societate, un egregor, nu este un suflet. Egregor. Este o conștiință Da, conștiință colectivă al României, al României, dar e legată de Ra. de Ra. Ro se poate spus că era, da? Da. Da, și O e portal către el. Mhm. Da, e portal și mă văd și în sus și în jos. În jos merge cum sunt tornadele către minus și în sus face ca un scaun și după aceea se deschide și merge către cupolă. Aici e Mhm. cupola Matrixului, ultima cupolă. Ce La spațiu atemporal egregor. a egregorului îți captivează acum privirea, îți atrage atenția? În primul rând că sunt două culori diferite. Este împărțită în jumătate. Partea neagră și partea de lumină. Dualitatea. Și ai mai zis ceva. Spațiu atemporal. Da. S-a unit, e ridicat în sus și aici sunt egregorul cel de jos la care m-am conectat exact deasupra teritoriului, așa este sus, este legat de toate gândurile și e ca, cum să explic, gândurile au forme, acțiuni, ca și cum se întâmplă foarte multe în egregorul ăsta mare. Uh, Gândurile astea tot creează și co-creează și văd că se extrage energie uh, deasupra norului, sunt puse ca și cum se trag din ele energia creată din energiile astea forme gând. Care sunt principalele gânduri, programe care sunt active acum? De existență și supraviețuire. Frica de
de viitor, de azi pe mâine, viitor. Ce vechi model de supraviețuire repetă acum generațiile fără să îl mai recunoască? Eu văd că este același, nu văd etape, dar același și până la ultim, același tipar, dar e vorba acum e vorba de societate, tehnologie și organizare la nivel mult mai mult, adică care cuprinde toată societatea, nu mai să organizați pe un pic organizați pe mici grupuri. E toată societatea adunată în singur egregor. Este mai Ma, strâns legat acum, da? da. Și e conectată, îl văd la nivel de Terra, în părțile de jos, prin sistemele tehnologice. Tehnologie. AI-ul și tehnologia, că văd că sunt două structuri separate. Tehnologia este folosită de noi și AI-ul este toată informația care este acumulată și tinde să ne absoarbă, să fie absorbit și egregorul și să se absoarbă în, și noi să fim absorbiți ca energie în AI, ca AI să se mărească, să formeze ca o sursă. Care este prima amintire a fricii de autoritate pe care o simți în memoria colectivă? Hmm. Păi, prin memoria colectivă, um, văd că sunt gânduri de ale sufletelor care nu sunt acțiuni care mulți au venit cu ele, dar în momentul când încep să văd să se organizeze societăți, văd s- tribale, dar nu sunt tribale ca în triburi. Așa zis triburi, dar nu sunt triburi. Uh, Formațiuni elementare, Da, primare, de organizare, da. Dar nu sunt triburi cum sunt triburile. Și ei familii, sunt, da, ca într-o familie. Familie, um, o societate mai mică, mai mare. Um, nu, nu corespunde numele. Pur și simplu sunt alte limbi, alte. Și ei sunt veniți cu memoriile astea și se construiește cu puțin câte aceste puțin. frici, Da, frici, da? se construiește puțin câte puțin egregorul locului. Și mai ales că sunt mani. Uh, sunt conectați și la fricile, le mai au și aici pe Terra, fiindcă în societatea, existența este foarte grea. Fiindcă văd animale și mai mari și mai mici, sunt agresive, sunt și dinozaurii, sunt și așa este Amprenta construit. fricii Da, se menține pe acest teritoriu, da? da. Și amprenta fricii e și văd și în sol, în sol, fiindcă sunt momentul când corpurile Se decedează și descompun. se descompun și evenimente rămân Mhm. amprentate, sunt amprentate în sol și multe sunt la adâncimi mari. Și acolo sunt formate pe amprentele negative, sunt entitățile de pe negativ.
Unde în trecutul nostru s-a născut sentimentul că străinul este un pericol? În societățile astea mici, ce venea din afară și au Mhm, format ca o formă de apărare. mhm. Tot ce Formule este din din afară afară e ca o agresivitate, este vin și un străin, un necunoscut și este periculos. ca o agresivitate, erau foarte Mhm, mult atacați. Uite, da, sunt atacați și și-au format de asta și format societățile astea să supraviețuiască. De aici vine și frica de ziua de mâine, adică de supraviețuire și de... mhm. Da, Când este momentul în care am învățat că aparența este mai importantă decât esența? când văd că când încep să facă ritualuri pentru a invoca uh, energii din afară, nu din interior. Dar sunt insuflate că să văd experimente genetice care pe corpuri care se instalează în memoria, în softul mental și atunci când o parte subliminală, un suflet intră cu programele respective. Ca și cum l-a citit, nu-l recunoaște. Și plus de asta că în multe din memoria lor sunt, cum sunt venite și din alte părți, vin și cu memoriile astea și la un moment dat când acum mă uit la la o formă de organizare ca să se supraviețuiască, să organizeze bine, invocă energii din afară să-i protejeze. Văd un manu primordial aici. E o rasă mai așa, mai grobiană, bine, cu mâinile mai mari, cu Mhm, mhm. capul mai mare, mai și nu mai fac față și atunci invocă din afară puteri și energii. Dar este softul băgat în minte. Se lucrează Este da, deja softul. da, pe experiențe. Văd aici experiența Anunnakilor. Ce lecții nespuse despre încredere a fost transmisă de la părinți la copii de-a lungul veacurilor? Încrederea în familie. Văd că în timp să bagă softuri tot mai grele și văd abuzuri fiindcă e diferența de idei, dar pe entități. Fiecare suflet vine cu entitate și încep sunt schimbate datinile, cum s-ar Mhm, zice, mhm. și aici Ceea ce a mm, fost transmis prin laptele mamei uh, văd că începe să se... nici asta nu corespunde. Prin laptele mamei sunt doar sufletele care se recunosc. Mhm, Restul sunt doar energii care supraviețuiesc, că văd două energii. Când se conectează prin laptele mamei două suflete și își transmit karmă și energie și mhm. supraviețuire și sunt două, așa zis, conștiințe, uh, Dar bucăți de... programele de bază care sunt transmise? Um, aici la suflete se transmite în primul rând căldura, ajutorul reciproc, susținerea societății mai Mhm, departe. Uh,
Aici nu văd că să transmită decât supraviețuirea. Supraviețuirea și se nasc se uită în dreapta la cei care au suflet cum să acapareze corpul respectiv care e încă luminos. Care este rana cea mai adâncă ce încă sângerează și ne separă unul de altul? Frica de moarte. Încă n-au conștientizat că Moarte aici noi. nu este moarte. Frica de suferință, fiindcă în subconștient sunt foarte multe traume, părțile subliminale au fost puse în tot felul de experiențe care au lipsă într-o experiență care este negativ bucată, parte, aspect, rămâne ori în închis negativ, ori în locul care nu s-a înțeles, ori este luată în minus și este ca o suferință. Sufletul, partea subliminală își vede părțile care nu sunt întregi și corpul fizic îl simte ca o gol, ca o suferință, ca o neînțelegere. Um, Frica de moarte, frica de suferință, frica de lipsuri, sărăcia, cum s-ar zice, care este implementată artificial, starea Dar, de sărăcie, mhm. de a nu avea. Dar ce programe, ce talent național adormit așteaptă să fie trezit din somnul lui? Nați, națiune, unirea. Dezleg cuvântul națiune, că aici mi-apare în trei aspecte. A uni aspectele astea din față. E toate sufletele, toate experiența de aici, de asta se și numește națiune. Este unită și Este aceeași sau este doar conectată? Este unită prin conexiune? este unită prin egregor, că de fapt asta este egregorul. Și talentul unei națiuni este un pic forțat. Este dată prin egregor. Mhm. Um, Dacă Talentul vibrația fiind mai cu aspectul înaltă, mai negativ, da? Dacă luăm. dacă luăm Are pe și el două aspectul aspecte. negativ, da, două aspecte de am văzut luminos și are cele două aspecte. Uh, Talentele sunt multiple, ca suflete. Ca națiune, talentul vin multe suflete și vin să își manifeste, să scoată la iveală informațiile, să experimenteze. Partea negativă e individualitatea asta care nespecifică locului de aici. E implementată prin programe. Program tot așa de sărăcie, de nu putea supraviețui, în faptul că suntem în zona asta, fiind multe suflete și este artificial ținută fără și din mental și din fizic, într-un control din ăsta, uh, să explic, uh, al sărăciei, dar de fapt nu suntem săraci. E o stare de artificială.
Este insuflată. insuflată și apare individualitatea aia care îl sapă pe celălalt și negativitatea și agresivitatea care este Și ea și că insuflată. entități, da, insuflată de entități, că vor mai mult și dacă celălalt vede, dacă cineva uh, se ridică mult mai sus, este un suflet mai conștient, mai liber, entitatea din celălalt îl agresează, îi trimite energii negative în toate formele. Și atunci îl coboară, dacă nu e conștient, îl coboară la același nivel și face, Provocare, da? Îl da, provoacă. îl provoacă și se produce schimbul la nivel de vibrație joasă și sunt foarte multe entități. Și e sub cupola asta, pielea a dragonului ăsta care e aici, dar el nu e nici viu, nici mort. Sub asta e sub protecția lui. Este ținut artificial. E ca o sistem artificial. Mhm. Cum se manifestă în corpul oamenilor energia? Lasă că merge și așa. De lăsarea inconștientă, uh, sufletele de lăsătoare, părțile, părțile sublime, mai de lăsătoare. N-au experimentat zona asta. Este și ea un program Da, de e blocare. de blocare și este și o formă de experimentare. Ca lasă că merge și așa. Uh, Are și părți bune și părți mai multe negative. Dacă nu e conștient, sufletul rămâne în ignoranță. Dacă e conștient, rămâne un timp să vadă cum se experimentează așa. Că este și ignoranța. Uh, și nu mai vor. E mult, acum mă uit în afară, e bombardament de tot felul de informații care sufletele nu se regăsesc. Nu le vor, Vibrațional da, nu coincide cu... nu coincid și nu vor să le implementeze. Mhm. AI-ul sunt foarte mulți care nu vor să le implementeze. Structurile societăților ăstora că nu le vor. Pur și simplu nu le vor. Le ignoră. Și las că merge și așa. Și e vorba de încrederea aia, care, dacă ar fi frică, ar fi mai rău. Dacă văd că este și așa, e ca și cum trece o etapă, dar este energia ta, nu o dai în afară. Este Ră- ceva mai diluat, o frică mai diluată, dar mai... Nu, O este ca o emoție... igno. Da, și nu vor să mai intre, sunt prea multe și Mhm. nu vor să intre în alte, să mai intre în alte. Nu le mai interesează. Unde în câmpul energetic al societății se află blocajul care împiedică să colaboreze oamenii între ei. Entitățile. Nu interesează. Că dacă încep să, în primul rând, că pe teritoriu sunt foarte și multe carcase și multe, ăia nu o să pot să colaboreze și pe de sufletele nu intră, oricum sufletele văd că comunică între ele, că sunt separați, văd rețeaua care sunt ființe, Se da, percep sufletele da, între ele. se percep și restul, de ce ar face o carcasă sau o clonă să colaboreze cu sufletele și astea, că aia e entitate. Și normal că uh, nu vor să ca plan social ele trăiesc bine și sufletele sunt ținute. Anevoioase. Da, da.
sunt ținute în blocajele astea, dar de fapt ele colaborează. Și văd sufletele că au rețeaua lor deasupra dragonului ăsta care l-a Mhm. artificializat. E rețeaua lor. Dar asta nu poate fi ținută, fiindcă are altă vibrație. Și pe lângă sunt oamenii, carcase goale și entități. Dar nu poate să intre în rețeaua asta. Și aici de aia zice, las că merge și așa, adică urmează calea lor. Asta. Dar în interior nu vor să le mai primească din exterior programele, multe dintre ele. Uh, Aici, dar mai sunt și alte aspecte. Da. Care voci interioare șoptesc că nu suntem destul de buni ca națiune? Programe mentate, bine implementate. Că nu e vorba de națiune, e vorba de energia locului. Păi, nu, de a și forma națiunea. Și mai ales că nu mai e ra și e ro. Și energia se merge foarte mult ca un fus în jos. Și ra și ro este draconian. Și vibrația către minus, ce este? Nu ești bun de nimic, nu ești. Și atunci scade vibrația cât mai jos posibil. Asta le trebuie lor aici. Cum arată frica de succes? Și de ce este atât de familiară? E limitată de religie, frica de succes. Însăși prin programul lui Isus, care și-a lăsat bogăție și-a lăsat tot. Aici e implementată tot artificial. Asta trebuie, va trebui să se implementeze în societate. În momentul când se diluează programul de Isus, Se diluează și așa, această frică? da, de succes, când încep să se uite în interior și în puterea lor și în încrederea lor, atunci se, se ridică în încredere, ai succes, că de fapt succesul nu înseamnă să fii văzut de întreg globul sau să fii cineva. E vorba de tine când ai încredere și ceea ce îți propui uh, îți construiește energie, îți încarci evenimentul sau ceea ce vrei să creezi și se întâmplă. Conștientizarea e un succes, nu? Da, și conștientizarea prim. De ce ar trebui să fie frică? Este implementată artificial și încă mai sunt suflete foarte multe cu traume. Și atunci, fiind cu traume, sunt legați, sunt accesați. În ei sunt trimiși prin religie, prin forme de societate uh, la formele lor de traume care nu s-au înțeles. În momentul când și le înțeleg, atunci dispare frica. Ce emoție înghețată stă la baza lipsii noastre de implicare civilă, Iubirea de sine. care nu este? Da, iubirea de sine care nu se prea dă voie să se conștientizeze. Că Este import, interzisă. nu neapărat interzisă, dar atenția este păstrată să se ducă în afară energia. Adică majoritatea atenția e îndreptată în afară, în interiorul tău. Unde, Mai repetă o dată întrebarea că mai e ceva de spus. ce emoție înghețată stă la baza lipsei noastre de implicare civică? Deci, implicarea civică în momentul când e iubirea de sine, e iubirea și celălalt suflet și atunci se reconstruiește o altă societate. Acum nu se regăsesc în ea foarte mulți.
neregăsindu-se, conștientizează că dă energie în altă parte. În momentul când o societate este doar pentru ei și pentru ridicarea lor, atunci e ceva natural. Acum e artificial. Nu știi cui dai energie când ieși în afară și Mhm. dacă peste 50% sunt clone și carcase. Oricum sufletele se organizează, se reorganizează, văd, că Mhm. se văd astea de lumină, cordoanele de Mhm. lumină. Mhm. Adică încep să se separe societățile, mai este o chestie, încep să plece foarte multe carcase. Asta să conștientizăm că nu mai am energie Nu se și mai alimentează. nu mă se mai alimentează și atunci și aici să învățăm că să nu ne raportăm la frici, să ne întrebăm în interiorul lor. Este suflet? Este parte subliminală sau suflet? Și da, în interiorul tău și atunci când te întrebi, conștientizezi și nu mai ești legat de frică, adică frica de moarte. Unde în viață zi cu zi ne trădăm propriile valori fără să ne dăm seama? Ce înțelegem prin propriile valori? Că valorile sunt valori și valori, văd. Ne trădăm valorile care nu sunt valori și asta nu are nicio valoare. Văd partea asta dreaptă, care sunt false adăugate societății. Cele care sunt insuflate, valori Da, false, da. care nu sunt valori. Și în momentul când conștiința de sine este o valoare și atunci se deschide o altă formă de valori. Dar nu sunt valori, e ca și ce ești tu. Și nu neapărat ca valoare sau ca invaloare. Conștiința de sine. Valorile astea de aici și chiar dacă pe în față că comportamentul, atitudinea și astea sunt a unei societăți. Ca și conștiință de sine, oricum te comporți așa, natural. Dar în momentul când se trădează valorile astea, aici e jocul entităților în partea dreaptă. Sunt jocuri și jocuri, tot felul de forme. Adică te pune să promiți ceva, faci ceva, ai o atitudine corectă, ești neprelua, așa, când vor să prindă slăbiciunile, să găsească a, traume, a, părțile blocate unde sunt. Și atunci e ca un refuz din partea ta, a sinelui tău. Și atunci zice că trădezi, dar n-ai nicio trădare. Și cele care sunt corpuri goale, oricum, au comportamente neașteptate, ca impresia că urmează o valoare și după aceea se schimbă la zero. Văd în partea asta. În partea de lumină, deja acolo, nu, cuvântul valoare nu mai are așa stigmat. E forma de conștientizare, ca un stigmat de Mhm. nu, acolo nu există așa ceva. Ești acolo.
ești conștient, ești așa, te comporți așa pentru că așa ești. Nu te poate nimeni. Iubirea de sine, iubirea de ceilalți, implicarea în societate față de celălalt suflet, îl simți, îl percepi. Nu, nu trebuie să faci multe lucruri, dar faptul că curge energia și se transferă informația e total altceva. Ce vechi mecanism de apărare ne împiedică să primim cu adevărat critica constructivă? Traumele. Traumele și blocajul într-un nivel. În momentul când e închis sufletul, partea subliminală și mintea este programul este mult mai mare decât atât de greu și văd partea subliminală, sufletul închis, Critica o prins, percepe ca o agresivitate? ca o agresivitate, îl lovește că deasupra, știi de ce percepe ca o agresivitate? Uh, Deasupra este uh, pielea, cum s-ar zice, a entității, energia entității. Mhm, Și nu sufletul percepe mhm. programul și entitatea. Este vibrațiile sunt joase, sunt Da, și percepute acolo, da, nu ca informație utilă, dar ca informație agresivă. agresivă. De fapt, e entitatea, că entitatea vrea să rămână sufletul și partea subliminală vrea să rămână acolo, că e necesară ei și deasupra este învelit tot. Și programul invadează mentalul, inclusiv pe cele originalele corpului fizic, de mișcare, de păstrarea în parametri, de consumul de alimentele, văd, de consumul de schimbă comportamentul și forma. Da, Ne protejează într-un fel părerile de rău. Și nu ce ne costau aceste protecții, această protecție? părerile de rău nu ne protejează, ne duc mai adânc. Văd, pe mine nu, că nu mai am așa ceva, dar văd că îi adâncește mai mult în vibrație și să duc mai jos. Sunt tot mai captat și mai mi se... Coboară vibrațiile. Da, părerea de rău. Și ai mai vrut să mai continui. Și și ce costau această protecție? Nu e protecție. Nu este protecție. Este o protecție neagră, gri, roșie, depinde ce sunt. E vorba de emoția care părerile de rău sunt pe diferite emoții. Le văd pe furie, pe comportament, pe tristețe, au culori diferite. Și de asta și închid și rămân închiși. Dar în momentul iar mai este o chestie când se spune îmi pare rău, dacă conștientizezi aici în momentul s-a întâmplat o chestie care celuilalt suflet nu i-a plăcut și nu părerile de rău, îmi pare rău, în momentul respectiv dispare energia aia care Mhm. n-ai spus-o și te închide pe tine. O blochezi, nici nu-i Da, permiți să mai fie activă. da. În Mhm. momentul când ești în părerile de rău, nu trăiești niciodată în prezent aici, ești ancorat aici, ba în trecut, ba în viitor, ba la moarte, ba la viață, ba frica de ce mi se întâmplă. Blochează viitorul, nu Da, permite da. Și pe toate nivele, și sus și jos, și nu mergi pe nicio direcție. Eventual, cu cât e mai puternic, ești tras în jos.
Ce mesaj ar vrea să transmite generațiile trecute, generațiilor de astăzi, dacă ar avea o voce? să învețe să se elibereze, să aibă puterea să se elibereze, fiindcă ei sunt din trecut acum. Nu, la ce se raportează acum se raportează la comportament, nu mai sunt generațiile trecute. Totul s-a transferat aici, că este tehnologie. Adică sunt amprentele, dar nu mai sunt generațiile trecute, nu mai e ca o informație. S-au blocat conștientizările Nu sunt generațiilor? blocate, nu sunt blocate, sunt transferate. Aici, în momentul când Mhm, pleacă, mhm. acolo sunt doar puncte care cele care au nu mai sunt și acolo ce mai sunt în trecut și ce au rămas acolo au rămas pe puncte negative, pe punctele pozitive nu le mai văd. Că nu mai sunt, fiind părți subliminale și ele nu rămân într-un loc. Și ca să primești de acolo, primești informație negativă. Ce sunt aici, aș transmit ele sunt aici din trecut, să vină în experiență și să-și pregătească libertatea și conștientizarea de sine. Care este primul gând care trece prin mintea noastră colectivă când auzim cuvântul schimbare? Depinde de nivelul de conștientizare. Eu schimbarea o văd altfel. Mă uit la cineva cu o conștientizare medie, uh, uh, Da, dar pentru ei schimbarea este mintea societatea. colectivă are ceva mediu, nu? Da, păi aici m-a dus la mediu. Mhm. Ca o schimbare a societății, a existenței de aici, în mai bine, în mai rău. E o conștiință și conștientizare liniară, că aici se întâmplă. Și văd că dacă încarcă, depinde cum o încarcă. Dacă o încarcă pe negativ, se duce jos, dacă o încarcă pe pozitiv, se deschide bula și duc o existență aici mai bună. Nu că e sărac sau bogat, mai bună. Le place să experimenteze. Că se desface gridul ăsta e nu ca un lanț, ca un fir de ăsta electric gri, care se subțiază și lasă să se miște între ei. Ce vis comun îngropat sub stratul de oboseală începe să pulseze din nou? Vis comun. De a neputința, văd. În momentul când Doar negativ? când este o oboseală a societății, o societate obosită merge în jos. Eu văd cum se duce energia, așa cade. Adică se duce cu valul în jos. Se lasă și e ca o letargie și se duce așa, cade în jos sau cum o văd se întoarce ca o spirală, dar pe linie. Așa, și se adună ca o energie gri și stopează, adică nu este pozitivă. Stopează pur și simplu, nu-ți dă voie să te urci nici sus, nici jos, nici liniar, nici rămâi într-un colaps din ăsta al oboselii și în timp văd că se negrește spirala asta când se adună și cobor tot mai mult. Dar în momentul când se face ca o trezire, că mai sunt și dintre ele, schimbă dinamica pe plus și în partea asta
stângă unde dinamica pe plus și e ca o trezire, ca un nou început. Stai că nu e așa, eu sunt mai mult. Și începe să se miște egregorul ăsta parții pozitive și parcă și ei să trezesc și nu mai sunt obosiți, încep să-și ia acțiuni, să facă ceva, să organizeze ceva, să nu se lase dus în spirala asta, așa merge spirala. Nu e nici în jos, nici în sus, e uh, orizontală. Cum poate fi transformată energia invidiei în admirație autentică și motivație? Se face o conștientizare de sine. Carcasele și clonele nu pot niciodată întotdeauna, aici nu se poate schimba nimic. Pe când la suflete, când devin conștiente de sine, se văd pe sine că sunt întregi, frumoase și cu o experiență bună, indiferent că ești mai sărac, mai bogat sau unde o duci. Faci ceea ce simți și ceea ce îți place. Și aici se schimbă. Dar în partea altă nu se schimbă. Nu se poate, fiindcă nu este energie care să schimbe dinamica și nu se schimbă culoarea. Și atunci sciza văd că e tot mai mare. Cei care sunt invidioși devin tot mai invidioși și narcisici. Și aici văd că se Sufletele sau schimbă carcasele? carcasele, carcasele în partea egregorului negativ. Și aici se schimbă dinamica, deja se schimbă ei conștiința de sine și schimbă experimentarea, adică își ia atitudine față de sine și fac ceva. Adică privesc, băi, dacă ăla poate, eu de ce nu pot? Adică nu privesc cu invidie sau să uită, bă, ăla ce are, ce are. E altă atitudine. Eu de ce nu pot? Și atunci încep să schimb dinamica din tine. Se transformă în admirație, da? Admirație și încep tu să faci Motivație. ceva. Da, motivație și încep tu să Mhm. faci ceva. Ce cuvânt simplu uitat ar putea restabili legătura de încredere între noi? Între ființe, Da, lumina și iubirea din noi. Atât. Simțirea de sine. Că nu suntem nici ra, nici ro, nici ri, nici mo, nici mo. Mm. O altă vibrație. Nimic. Iubirea, iubirea, simțirea. Dar a tot ce este să faci separarea între ființe și ce este gol. Ce este gol și nu poate fi schimbat de la o parte. separarea Simțirea. pentru a nu molipsi, a nu a contamina cu Da. programe. Da, separarea conștientă, adică le dai la o parte. E ca o formă vindecată și ce e bine, bine, ce e rău. Adică vorbind metaforic. Ce resursă naturală interioară, la fel de valoroasă ca orice bogăție din pământ, am neglijat-o. Conștiința noastră a ceea ce suntem noi. Să conștientizăm, să mergem în interiorul nostru, să nu mai mergem în afară. În afară să dă energie. Conștiința de sine. Conștiința de sine creează resurse. Noi suntem o resursă în sine. Noi, ca sine, suntem resursă și ne-am lăsat folosiți de alte
Nu resurse, surse. Da, surse, numai surse. Noi suntem resurse. Sau noi suntem surse, că văd cum se plimbă luminile, surse, și ei sunt resurse, adică o a doua. Mhm. Și sursa de sine, conștiința de sine. Noi suntem surse și energia noastră. Asta o avem și o producem și de asta și creăm. Să învățăm să creăm cu ea, să formăm o societate sănătoase, conștiință de sine, să dăm tot ce este, ce nu corespunde în tot și zonei respective și planetei și tot, că noi suntem în comunitate cu tot. Adică într-o simbioză cu Terra, cu tot ce este ea ca ființă. Ce nouă poveste despre noi înșine suntem gata să începem să o scriem? Hm. Conștientizarea creației acestui. Nucul de văd planeta, cum se luminează. Iubirea ce este în noi, sursa din noi, construirea unei societăți pe vibrația originii, a ce e Mama Terra, a ce suntem noi, și să nu mai dăm energie în afară fusurilor negative și să o facem ca o sferă cu ceea ce creăm aici. Povestea co-creației împreună doar cu sursa originară și cu Terra în sine. Ce suntem noi ca origine? Și aici se scrie povestea. Și nu este numai vorba de noi ca națiune, și e vorba de toate ființele care sunt pe Terra. Conștiința de sine. Care este Ca întreg. Ca întreg. primul pas mic și sigur către repunerea în drepturi a demnității personale? Încrederea. Ești conștient de tine și este încredere. Că nu poți fi manipulat și vezi totul în afară. Adică ce încearcă să schimbe direcția, minciunile, cum s-ar zice. Și este încrederea în tine. În momentul când ai încredere în tine și ești conștient de tine, nu mai poți fi. Asta e prim. Iubirea oricum este. Ea este. Și nu vorbim de iubirea fațetelor. Însă sufletul este construit ca o formă. Cuvântul, iubire și conștiință. Și atunci este încrederea. Ce poartă interioară trebuie închisă definitiv și care trebuie deschisă cu încredere? Văd mai multe, văd o poartă mare, dar are mai multe secțiuni. E ca și cum se duce un univers al negativităților care includ bolile, gândurile negative, raportarea la sine, emoțiile negative, fricile și frica și iubirea. Ultima este frica care se închide, Trebuie care închide totul. închisă poarta pentru ele. Da, E necesar de a o închide. o închide Mhm. și a lăsa partea pozitivă, adică rămâne ca și cum când o închizi, ai și înțeles.
și ai închis-o și se transformă, nu rămâne o energie grea, se transformă și energia respectivă. Că în momentul când ai închis-o, ai înțeles. Dacă o închis forțat, ea prinde Neconștient inconștient, atunci este forțat. este forțat și la un moment dat să mărește energia și când se deschide poarta îți dă în cap și te dă pe spate. Asta Se am poate văzut-o, deschide mai imagina. tare, da? Da, și te dă pe spate, vine vântul, ți-o deschide și te-a lovit în cap și te-a dat pe spate. Și te și doare. Dar în momentul când ai înțeles, o închizi așa, se închide frumos și nu mai e niciun rest de-al tău și se transformă în partea cealaltă și e ca și cum dispare. Cum arată frica de a fi liberi? Și ce putem face ca să o eliberăm sau să o transformăm? Frica de a fi liberi. Unde stă frica de a fi liberi? În ce informație stă? Unde stă ca program? Le văd structurate pe mai multe nivele în corpul fizic. Fiindcă este un program și nu este un program al sufletului, este un program al entităților, că ele sunt construite pe structuri piramidale. Și dacă una încearcă să ridice capul mai mult, e lovită în cap. Și dacă se eliberează, este prinsă. Pe când sufletele, dacă se eliberează, se duc în lumină, că din libertate au venit. Și atunci trebuie îndepărta programul ăsta să fii tot conștiința este că în momentul când conștientizezi că nu există moarte, nu există, ești ființă cu totul și poți să experimentezi în orice timp, în orice spațiu, în orice lume, în orice univers, dispare frica asta de a fi liber. Că se ia și din inimă, se ia și din cap, se ia și din greutatea din picioare care este agățată de lanțuri, de lanțuri care ești prins. Când în momentul când ți-ai văzut conștient, te-ai văzut pe tine ca ființă, astea se sparg, le văd. Și e ca și cum pleci, se face așa o buclă mare din experiențele tale, adică le vezi te vezi că poți face orice, faci parte din tot universul, oriunde și în orice loc și în orice spațiu te poți duce. Și atunci e liber. Elena, care este frecvența principală a rețelei care unește toate sufletele din societatea română? La 3 vezi cifra 1, 2, 3. Păi, dacă mă uit la frecvența sufletului, nu mai ține de națiune. Sufletele nu sunt legate de națiune. E frecvența sufletului, frecvența creației originale, Mhm, ca suflete creatoare. Națiunea deja este un egregor care nu mai corespunde, mhm. e egregor din Matrix, pe când sufletele nu aparțin Matrixului. Bine, Elena, la 3 formezi o sferă din vibrația absolutului. 1, 2, 3. Da? O informez cu toate informația din această sesiune, din această analiză. Da? 1, 2, 3. Da? Și o expediez către toate
sufletele din această națiune. 1, 2, 3. Da, a expulzat Mhm, instant așa. și se duce către toate sufleturile acestor națiuni, dar se duce pe tot globul, care se recunosc ca fi de aici, acum, aici. Da, s-a dus. Deschid la 3 un flux de Da, energie, din da, vibrație absolută peste această țară. 1, 2, 3. Se spală toate programele negative. din vibrația absolută Da. văd mai multe frecvențe. Vibrația absolută sunt și frecvențe joase, fiindcă fiind absolut, văd frecvențele de lumină și frecvențele intră Doar și cele care spală toate amprentele negative. deci o secțiune, vibrația absolută. Vibrația maximală, Da, pură. aici. Vibrația pură. Vibrația absolută e toată gama de Mhm, mhm. o văd. Doar vibrația pură pentru a șterge toate amprentele a tuturor programelor negative Da, și se energetizează la maxim. da. Vibrația a ceea ce sufletele recunosc, ființele recunosc, da. A coborât, s-a energizat, totul a Mhm. coborât ca un flux de lumină și de vibrații foarte înaltă și a încărcat teritoriul și se duce și către sufletele care sunt împrăștiate peste. Elena, la 3, proiectează-ți conștiința la 5 generații în viitor. 1, 2, 3. Sunt mai multe. Cu ce conștiință Conștiința ta. conștiința mea, da. Da. Cu 5 generații în viitor. Ce povestesc strănepoții despre epoca noastră de tranziție? Curajul și încrederea. Încrederea și curajul care l-au avut. Să scoată afară, să scoată în afară totul și să pregătesc de plecare în totalitate, să lase spațiu aici. Curajul care l-am avut de a desface toate informațiile și de a intra prin toate spațiile negative și în toate traumele care sunt moștenite. Deci altfel o să povestească. Informația se reîntregește și ei se pregătesc într-o generație, două, să plece în totalitate de pe Terra. Conștientizarea. Da. Dar nu mai sunt nu mai e linia genetică a mea. Sunt sufletele care au experimentat ca naștere prin mine și cu mine. Elena, la 3 Și ești cu aici. noi. Mhm. Și cu noi. Da. La 3 ești aici și acum. 1, 2, 3. Da. Vizualizează pe ce spațiu, ce culoare nouă a apărut în paleta sufletului românesc. Este o culoare care aduce vindicare, o schimbare. S-a schimbat în albastru auriu. Din albastru la rece în albastru auriu.
și aduce ca o căldură și o puțină încredere pe nivel de ansamblu. Și tot se mărește, se mărește. Că albastru este ca o... Vine că albastru este informația pură care vine din, din creație. Și indiferent care este negativă sau pozitivă. Informația pură. Mhm. Adică nu cu momel, cu șoară încărcate cu tot felul de buchețele înăuntru e neagră și informația pură. Și a ști că exact cum este culoarea. Știi ce vibrație are. Și s-a schimbat în galben auriu, adică informația vine din creația, ceea ce suntem noi și produce ca o vindecare. Și se schimbă uh, mai nu se, adică se închide partea de jos, părțile cu minus, ușor câte ușor și se formează ca un pod, dar nu ca o separare, ca un pod și aici nu mai există așa de mult întuneric. Care este ultimul mesaj? Simplu și clar, pe care trebuie să-l aducem înapoi în starea de veche pentru a însămânța schimbările. Iubirea de sine, conștiința și încrederea. Sunt cele trei cuvinte vibraționale, cum este și iubirea de sine. Este galbenul, conștiința. Este albastru, că este informația și încrederea este puterea de a lua decizii față de tine și a merge mai departe în deplină conștiință, cu informația corectă care o primești. Formez la 3 o sferă din energia absolutului, 1, 2, 3. O informez cu această ultim mesaj la 3, 1, 2, 3 și expediez către toate sufletele. Aici s-a spart mai sus, a coborât pe palete mai mari, la toate sufletele de pe terra. La toate sufletele pe terra. 1, 2, 3. Da. S-a produs mai sus. M-am plasat în dreptul gridului și am coborât-o pe terra. Și s-a încărcat și gridul, că și acolo sunt suflete care sunt ținute, care țin gridul. Elena, Da. am ajuns la finele sesiunii. Acum, la 3, ne deconectăm de la toate canalele informaționale la care am fost conectați și ne ștergem toate urmele și amprentele energetice de peste tot. 1, 2, 3. Și acum deschid un flux energetic din absolut care elimină toate rezidurile informaționale străine din câmpurile noastre și energetizează la maxim. 1, 2, 3. Acum pregătește să revii treptat în stare de veche, proaspătă și plină de energie, acolo de unde ai plecat. Număr de la 5 la 1, iar tu îi permiți minții să se trezească clară și concentrată. 5. Simți cum conștiința începe să se lărgească. 4. Corpul tău devine mai ușor, mai prezent. 3. Auzul și senzațiile fizice se intensifică. 2. Gândurile tale sunt limpezi ca după un somn odihnitor. Și 1.
Deschizi ochii, complectează, cu o stare internă de calm și de vitalitate, reîncărcată de posibilități.